Ce grea, insuportabilă povară. Cum să le spun săracilor nepoți că am avut cea mai frumoasă țară și am lăsat-o pradă unor hoți? Vinovăția o să-mi ardă fața, căci țara în care morții noștri zac, am apărat 1000 de ani cu viața și am pierdut într-un sfert de veac. Cum ați ajuns cretinilor în frunte? Cum de ne-ați păcălit ca pe berbeci? Slugoi ai intereselor mărunte cu buzunarul cald și ochii reci. Cum naiba ne-ați convins să punem botul la kilul de ulei sau biscuiți și să vă dăm de bunăvoie votul, născarea mamii voastre de bandiți? Uitați-vă o clipă în oglindă. Vă este scris pe frunte trădători. Nu e blestem pe tot să vă cuprindă, nici moarte să vă ia de mii de ori. Jigodii grohăind cu mintea în ceață, care nu mai aveți nimic sfânt. Voi ați băgat cu zâmbetul pe față pe mama și pe tata în mormânt. Din pensia lor jignitori de mică v-ați cumpărat mașini și vile mari, i-ați înjurat spre a vă ști de frică și i-ați persecutat ca pe tâlhari. Voi ne făcurăți dintr-un neam de vază, popor de căpșunari și cercetori, și ați pus o travă în fiecare frază din zilnicul discurs de infractorii. Din impostură ați făcut paradă, iar din profesori ați făcut stafii. Valorile se vând de la colț de stradă pe bani puțini spre a supraviețui. Voi ați manelizat întreaga țară. Voi îi plătiți regește pe tâmpiți. Cultura vi se pare o povară și să o înțelegeți nu prea reușiți. V-ați adunat în parlament cu toții, o gașcă de pungași și derbedei. Vă șantajează interlopii, hoții și ne ucideți să trăiască ei. Atât vă zic, rușine să vă fie, bastarzi îmbogățiți prin furăciuni. Vă doare îndos de biata Românie și ați transformat-o în casă de nebuni. Demisionați de mai aveți decență, întoarceți-vă în grote și în noroi, căci țara e în stare de urgență, nu vrea să mai plătească pentru voi. Băi sclavilor, câți bani v-a dat șevronul să-i bateți amărâții din Pungești cu cizmele, cu pumnii și bastonul? Cât costă drepturile lor firești? Ați dărâmat și fabrici și uzine, sau le-ați vândut pe câțiva euroi, dar țineți minte, vremea plății vine, o să ne cerem țara înapoi. Ce șpăgi v-au dat ca roșia montană să o vindeți otrăvind-o în cianuri? Ce monstru v-a dat viață, ce satană, ce târfă regată în călduri? Cine plătește viermilor de smățul în care zi de zi vă lăfăiți? Cum nu vă alungă cel de sus cu bățul când numele său sfânt îl terfeliți? Închideți școli, cantine și spitale și ridicați bordeluri, săli de joc. Ori n-aveți șansa unei minți normale, ori vreți să ne exterminați pe loc. Ne-ați invadat și prin televizoare în zi de Paști sau seara de ajun și cu tupeu de javre ordinare ni l-ați impozitat pe Moș Crăciun. Ne-am săturat de prinți și beizadele care se sparg în fițe și în figuri, de șmecherași de lux și de lichele, ce să ale voastre seci progenituri. Când fiul meu ce învață și ia bacul îmi spune printre lacrimi, sunt șomer, îmi vine să vă dau la mama dracu cu tot cu parlament și minister. Când faceți nesfârșite împrumuturi și împărțiți parai între voi, îmi vine să vă tăbăcesc în șuturi, căci cei datori rămânem proștii, noi, bețivi, drogați până în gât și peste, pierduți cu vagaboande în orgii și nu aveți rușine de neveste, de mame, de nepoți și de copii. Îmi vine să vă bat cu frenezie ca pe covoare, ca pe antihriști și să vă arunc pe toți în pușcărie printre violatori și sodomiști. Cât o să ne mai credeți oi tâmpite sau vaci de mulți sau cai de călărit? Cât mai rânjiți cu fețe decrepite când vă întrebăm de ce ne-ați jefuit? Ferească-vă Iisus de răzbunare, de furia românului tăcut. Când va începe marea de mascare, vă veți dori să nu vă fi născut. Șacali bolnavi, vi se cam strânge lațul și vi se înfășoară peste bot, căci Dumnezeu din cer v-a luat sațul și bunul simț și etica și tot. Atunci când veți citi aceste rânduri, sau mai corect, când vi se vor citi, veți plânge peste tot făcând demersuri, să-l aruncăm pe ăsta în pușcării, dar n-aveți cum să arestați o țară, nu suntem un popor de retardați și în locul meu la gât o să vă sară. N-aveți puterea să-i intimidați. De v-ați recunoscut în cele scrise, voi hahalere, oameni de nimic, voi virus, bube, jeguri compromise, hai, faceți bine și muriți un pic.